o să ne denumim clipul de astăzi să fac slime din doar două ingrediente și putem numi doar un ingredient pentru că unul este activatorul meu special. Am aici o cană și trebuie neapărat să mă duc după ceva care să amestec. Avem cu ce amesteca pastă de dinți, este cuies, e imposibil chius, slime. Deci, să punem pasta și apoi să punem activatorul, să amestecăm. Este Colgate, nou sponsorizat. Acum să punem activator. Scuze, dar nu vreau să scap de asta, deci da. Imposibilul chius, guys, este